Happy birthday, my lord. The whole world want to tell you this today. Поздравляем тебя с юбилеем. Желаем тебе крепкого здоровья. Это самое главное в жизни. И еще крепкой семьи. В жизни два самых главных понятия. Это здоровье и крепкая семья. Еще раз желаем тебе здоровья и любви. Держись, старина. Ты, как самый главный, возглавляй все, бери в свои руки, женские все подминай под себя и руководи. Ну, в общем, здоровье. Приедешь, выпьем вместе. Мы тебя очень полюбили. Будь здоров, дорогой наш. Всё. Hey Dragos, we want to wish you very happy birthday. Always be strong, healthy, happy and have your loved ones next to you. All the best. Happy birthday. Happy birthday to you, Dragos Paikem! We wish to you all the best in the world. Happy birthday! La mulți ani, fericire, sănătate și dragoste. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, nasz Dragoș, happy birthday to you. С днем рождения! Hello, my the best friend, happy birthday. La munci Anie, z dniem rождения тебя. Wszystkiego najlepszego. Do zobaczenia. See you in London and bye. Драгош, приветствую тебя. Поздравляю тебя с твоим днем рождения. Желаю тебе финансовых успехов, много здоровья, счастья, благополучия, чтобы красавица жена всегда была возле тебя, любила тебя, ценила и уважала. Чтобы ребенок тебя всегда радовал на протяжении всей твоей жизни. Всех вам благ, счастья и здоровья. С уважением, Владимир. Happy birthday, Dragos. Wish you all the best. Hello, Dragos. How are you? Happy birthday. I wish you money, nice job, health, and everything what you wish for yourself. See you soon. La mulți ani, Dragoș! Băi, faci o sumă rotundă anul ăsta. Nu-i așa? Ce mai faci tu? Multă sănătate din partea mea și poate te mai gândești să mai suni și tu. Zici că sunt din clanul Duduienilor. La mulți ani, frate. Hai că te aștept să vin în septembrie, zic că vii la un pescuit acasă. La mulți ani, să trăiești și tot ce-ți dorești, cele mai bune. Să ai realizări și să fii sănătos. Hai, la mulți ani. La mulți ani, cumnate, multă sănătate și să vii cu bine acasă. Te pupăm. Salut, dragă, vreau să te urez la mulți ani și să ai parte de tot ce-ți dorești tu. Bună, Dragoș! Din partea mea îți transmit multă sănătate, tot ce îți dorești, alături de familia ta frumoasă, la mulți ani! Bună, Dragoș! La mulți ani! Multă sănătate, tot ce-ți dorești, alături de cei dragi! La mulți ani, Dragoș, îmi pare bine să te cunosc! La mulți ani, multă sănătate, să fiți fericiți, să vă iubiți, să fii tot ce-ți dorești să ți se îndeplinească alături de familia ta frumoasă, de soția ta frumoasă, de băiețelul tău superb. Te pupăm! Multă sănătate! Pa! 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 La mulți ani, Dragoșel! La mulți ani! Happy birthday! Zi, la mulți ani! Să ne trăiești! Să te batem la table!
La mulți ani, pa, pa! Bye! Happy birthday! Pa! Atât avem. La mulți ani, Dragoș, să trăiești sănătate și copilul să fie sănătos. Așa, da. La mulți ani, Dragoș. La mulți ani, Dragoș. Și al lui Marin. Să fie iubiți și familia și amici. La mulți ani! Copii. Acum, că a fost popoz. A fost popoz. Cu somnul ăla. Hai zi acum. La mulți ani, prietenoși. Să fii sănătos, să trăiești. Frate, beau și eu cu pralea acum o vișinată. Poate la toamnă, poate vii și tu pe aici așa să faci și noi un pescuit. Gata. Să trăiești. Să trăiești 1000. Când? Acum zi. La mulți ani fericiți, sănătoși. Numai bine. De-abia aștept că dacă vii și tu până noiembrie, poate mergi și noi să facem un pescuit. Tocmai ce mi-am luat și un băț. Iar râbățul? Nu îl arăt. Hai, s-a speriat? Arată. Ce rucsacul? Ia să vedem ce rucsac. Ia uite, băi, prietene. A dat nebunul 3 milioane pe bățul ăsta. Ia uite, băi, prietene, și mi-am luat și rucsac. De 70 de litri. Ia uite ce bag aici așa. Intru și eu cu totul în el. Ia uite, băi, prietene. Pac! Pac! Pralea pescarul.